Bună dimineața tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom filma un nou episod pe canal, un episod în care vă arăt absolut tot ce mănânc într-o zi pentru a construi masă musculară. Este un episod din perioada de masă musculară 2025. Acum am revenit 100% la treabă, nu mai avem sărbători, nu mai avem plecări sau cel puțin nu mai avem în viitorul apropiat decât campionatul național la care o să fiu și eu prezent anul acesta. Bineînțeles, nu să concurez, o să am un sportiv pe care i-am pregătit și o să vin acolo pentru că îmi place strict evenimentul și să vedem și ce se întâmplă anul acesta. Astăzi vreau să vă arăt absolut tot ce mănânc într-o zi pentru a construi masă musculară, toate mesele, avem 5 mese, o să vă arăt macronutrienții și caloriile și cantitățile pentru fiecare masă pe care am folosit-o în plan și pe lângă asta o să vă prezint și un antrenament de spate și biceps, deoarece astăzi este o zi de duminică, o zi destul de liniștită și m-am hotărât să filmez astăzi pentru că am mult timp. O să vedeți că și mâncarea o să fie puțin aranjată așa mai diferit față de o zi în care mă trezesc și am foarte multă treabă. Acestea fiind spuse, să trecem la treabă și bineînțeles, nu uitați înainte de toate să dați și un like acestui episod și să vă abonați canalului în cazul în care încă nu ați făcut-o, pentru că este gratuit și ajută foarte mult. Haideți să vedem care este prima masă. Și avem prima masă de astăzi, care este chiar aici, care este alcătuită din 120 de grame de ovăz. Masa este gătită clasic, la fel cum am arătat în foarte multe episoade, pur și simplu torna apă fierbinte peste ovăz, proteina și untul de arahide sunt toate puse aici la un loc. Modul de preparare știți. O să vă zic acum strict ingredientele ca să știți. 120 de grame de ovăz, 30 de grame de unt de arahide, 30 de grame de pudră proteică, undeva la 75 de grame de afine, o banană și niște fulgi de ciocolată neagră cu 75% cacao, undeva la 20 de grame am pus, dacă nu mă înșel. Cam aceasta este masa cu numărul 1, arată foarte bine și este și foarte gustoasă. După ce termin cu această masă mă pun pentru că am puțină treabă la calculator și apoi o să avem următoarele două mese de astăzi care, ca de fiecare dată, arată aproximativ la fel și mergem și la sală să facem antrenamentul de spate și biceps. Bun, și am revenit și cu suplimentele de dimineață. Avem așa o pastiluță de Alpha Man, multivitamine, glucozamină, o pastiluță, calciu și vitamina D3, la fel o pastiluță de Immunity care este preterminată, dar nu este absolut nicio problemă deoarece următorul coleg de la MyProtein este deja pe drum și 2 de omega-3 și mai nou niște lecitină pentru că avem cam multe chestii de făcut și memoria mai dă rateuri uneori. Cam acestea sunt suplimentele pe care le folosesc dimineața după ce mănânc, imediat după ce mănânc. Acum mă pun să-mi beau cafeaua și să citesc puțin deoarece avem o zi puțin mai liberă, după aia mă pun să fac puțină treaba la calculator. Oarecum nicio zi nu este 100% liberă, mai avem nici chestii de făcut și apoi o să mâncăm masa cu numărul 2 și mergem la sală. Acum, ca și idee, meniul pe care eu vi-l prezint astăzi este un meniu pe care îl folosesc eu în perioada de masă musculară. Nu este exclus să îl folosiți și voi, dar ar fi foarte ok să îl adaptați în funcție de nevoile voastre, de câte grame de proteină aveți nevoie, de câte grame de grăsimi și câte grame de carbohidrați aveți nevoie. Eu aici prezint strict ce fac eu ca sportiv, ca antrenor, ca să ajung la obiectivele pe care mi le-am stabilit și automat puteți să folosiți și voi informațiile acestea pe care vi le ofer, doar că ar fi ok să le adaptați în funcție de nevoile voastre. Bun, am revenit 3 ore mai târziu, am terminat de gătit și mesele cu numărul 2 și 3, masa de dinainte de antrenament și masa de după antrenament și o să vi le prezint chiar acum. Și avem în felul următor: masa de dinainte de antrenament, avem 120 de grame de orez, 100 de grame de legume, amestecul acela de la Lider pe care îl folosesc de obicei, undeva la 60-70 de grame de salată de sfeclă roșie cu hreană, aceasta este făcută de casă. Wow. Chiar aici, și 150 de grame de piept de pui. Masa de după antrenament arată exact la fel. La ambele mese avem câte 10 ml de ulei de măsline extra virgin. Chiar acest ulei nu este de la magazin, este, nu mai știu exact, cred că din Grecia este ăsta, nu mai știu 100%, dar este foarte bun la gust. Deci acestea sunt cele două mese de dinainte și după antrenament. Mă pun să mănânc masa cu numărul 2, apoi o să stau cam o oră și jumătate, cam atât am nevoie să stau până la antrenament. De obicei masa de dinainte de antrenament o mănâncam cu o oră și jumătate, poate chiar 2 ore înainte, depinde de antrenamentul pe care îl fac. De obicei, dacă fac picioare și antrenamente de genul acesta mai grele, stau cam 2 ore. Dacă nu, cam o oră jumătate. De exemplu, astăzi avem spate cu biceps. E un antrenament, oricum este un antrenament greu, dar nu se compară cu antrenamentul de picioare, oarecum mișcările respective nu prea influențează când vine vorba de, nu știu, să-ți vină mâncarea înapoi sau chestii de genul acesta. Deci undeva la o oră și jumătate îmi ajunge. Apoi masa de după antrenament o iau cam la 30, 45, poate chiar și o oră distanță de antrenament. Cam acestea sunt mesele cu numărul 2 și 3.
și noi ne vedem direct de la antrenament. Acum haideți să trecem la antrenamentul de spate și biceps pe care l-am făcut astăzi. O să vi le explic la fel ca de fiecare dată. VoiceOver mi se pare cea mai bună variantă prin care să pot să exprim tot ceea ce vreau să vă spun pe parcursul antrenamentului și numai bine se și aude bine sunetul, nu există muzică care să interfereze cu ceea ce spun eu prin sală și chestii de genul acesta. Chiar am primit un feedback foarte pozitiv legat de chestia asta și mă bucur că vă place și că vă este de ajutor, bineînțeles. Și acum să revenim la ale noastre. Ca prim exercițiu din acest antrenament am început cu tracțiunile cu priză largă la helcometru. Un exercițiu pe care îl folosesc la început de antrenament, în mare parte cam la toate antrenamentele. Maxim, dacă schimb ceva, fac un pullover înainte pentru preobosire și activare și apoi trec la tracțiuni, dar în mare parte, în 75% din cazuri, încep direct cu tracțiunile la helcometru. Am avut și o perioadă în care am folosit și tracțiunile la liber și acelea sunt o variantă foarte bună, doar că necesită un pic mai mult efort, ca să zic așa, pentru că le fac cu greutate atașată și atunci automat trebuie să-mi prind centura, să prind un lanț și de lanț să atașez greutățile și tot să le schimb și chestii de genul acesta și atunci helcometrul este o variantă mult mai practică și mult mai rapidă. La acest exercițiu, din câte puteți observa, prind priza puțin mai larg decât nivelul umerilor. Înainte de a iniția mișcarea, de a începe mișcarea, îmi trag umerii jos, fac o mică retracție scapulară și din punctul acesta mă concentrez în a trage coatele către sol. Acestea sunt puțin orientate spre înainte, către sol și apoi pe ultima parte a mișcării puțin în interior. Bineînțeles, mențin retracția scapulară și pe partea negativă a mișcării, în așa fel încât să mențin o contracție constantă pe mușchii spatelui. La acest exercițiu, fiind primul din antrenament, am făcut undeva la 3-4 seturi premergătoare, seturi la care am făcut undeva între 4 și 8 repetări, seturi pe care le fac cu o greutate care crește de la un set la altul, în așa fel încât să ajung la greutatea primului set de lucru, pe care l-am făcut cu o greutate mai mare, undeva între 4 și 6 repetări. După ce am terminat primul set de lucru, am scăzut din greutate undeva la 30%. Bineînțeles, am făcut pauză între aceste două seturi undeva la 1 minut jumate spre 2 minute. Foarte important, încercați să faceți pauză atât cât simțiți că aveți nevoie, mai ales când vine vorba de seturile de lucru, pentru a fi 100% recuperat și pentru a da maxim la fiecare set. Și așa, după cum spuneam, am scăzut din greutate și am făcut din nou un set de lucru într-un range mai mare de repetări, undeva între 8 și 10 repetări la acest set. Mergem mai departe la exercițiul cu numărul 2. Am făcut un ramat unilateral din așezat la acest aparat. Inițial nu aș fi făcut neapărat unilateral, doar că greutățile erau prea puține. Din câte puteți observa, de fapt din câte veți putea observa mai departe, la ultimul set am folosit aproape toate greutățile, dacă nu toate greutățile, dacă nu mă înșel, dar este un aparat extrem de bun. Din câte puteți observa, cu brațul opus îmi țin un sprijin la nivelul pieptului, deși aveam acel mâner spre înainte, mi se pare mult mai comodă poziția aceasta pe care o țin eu. Piciorul de pe aceeași parte cu brațul care lucrează este ancorat în acel suport de la aparat, în așa fel încât să îmi mențin trunchiul cât mai stabil și să mă concentrez cât mai mult pe spate. Întind foarte bine mușchii spatelui, duc mâna împreună cu cotul și umărul spre înainte pentru a întinde cât mai bine mușchii, apoi vin spre înapoi, trag simultan cotul spre înapoi împreună cu umărul și apăs foarte puțin umărul către sol, în așa fel încât să simt o contracție cât mai bună. Am făcut exact același lucru și pe celălalt braț, pe brațul opus. La acest exercițiu am făcut undeva la 2 seturi premergătoare. Este pentru prima dată când fac la acest aparat. Inițial, dacă știam, făceam cu o greutate mai mare seturile premergătoare pentru că a fost destul de ușor, dar ca și concluzie am făcut 2 seturi premergătoare urmate de 2 seturi de lucru. La seturile de lucru am stat undeva între 6 și 10 repetări la fiecare set. Dacă nu aveți un aparat de genul acesta în sală, nu este absolut nicio problemă. Puteți să faceți și ramat cu gantera, este un exercițiu care imită destul de mult ceea ce am făcut eu aici, sau să folosiți alt aparat de ramat din așezat și să îl faceți unilateral. Iarăși un lucru pe care am uitat să îl precizez, din câte puteți observa, mânerul, adică mâna, atunci când o trag spre înapoi, vine ușor către nivelul șoldului. Încercați să nu trageți către piept, mâna să vină puțin mai jos, undeva la nivelul șoldului, ca să puteți să vă concentrați cât mai mult pe mușchii spatelui. Mergem mai departe la exercițiul cu numărul 3. Am făcut un clasic ramat cu haltera, unul dintre cele mai bune exerciții pentru dezvoltarea spatelui din punctul meu de vedere, dacă este executat așa cum trebuie. La acest exercițiu am făcut un singur set premergător, deoarece eram foarte bine încălzit. Din câte puteți observa, prind priza puțin mai larg decât nivelul umerilor, genunchii stau ușor îndoiți, pieptul spre înainte, când las bara către sol, deschid bine spatele, las și umerii să vină spre înainte, apoi când trag bara către trunchi, vin cu ea undeva la nivelul buricului, îmi trag coatele și umerii spre înapoi, în așa fel încât să strâng cât mai bine mușchii spatelui. La acest exercițiu am făcut un singur set premergător și 2 seturi de lucru. La seturile de lucru am stat undeva
undeva între 4 și 8 repetări, iar la ultimul set de lucru am atașat și 2 drop seturi, am făcut 2 drop seturi, am scăzut undeva la 30% din greutatea cu care am lucrat setul anterior și am executat seturile până la epuizare. Și acum o să trecem la ultimul exercițiu pentru spate. Am făcut un pullover la scripete folosind aceste două mânere individuale, niște mânere foarte faine, dar dacă nu le aveți disponibile în sala în care vă antrenați, puteți să folosiți o funie fără absolut nicio problemă. La acest exercițiu mă concentrez în a menține cât mai multă tensiune pe mușchii spatelui. Din câte puteți observa, atunci când las greutatea vin puțin spre înainte, las mâinile să urce în așa fel încât să ajung aproape cu cotul pe linia trunchiului, întind foarte bine dorsalul și revin apoi cu mânerele către coapse, în așa fel încât să strâng cât mai bine mușchii spatelui și pentru ca fiecare repetare să fie cât mai eficientă și lucrată pe range of motion complet. Mă interesează să întind cât mai bine și să strâng cât mai bine. La acest exercițiu am făcut doar 2 seturi, ambele duse până la epuizare, undeva între 10 și 15 repetări la fiecare set. Aici mă interesează să dau maximul și să storc tot ce mai era de stors, ca să zic așa, din acest antrenament. Apoi o să ne ocupăm de biceps. La biceps am ales să fac 2 exerciții astăzi. Primul, flexiile cu gantere din stând, un exercițiu clasic, nu mai are nevoie de prea multe explicații. Ridicăm gantera până în punctul maxim, o rotim foarte bine în așa fel încât să simțim o contracție maximă pe biceps și apoi coborâm ușor și controlat pe negativ. La acest exercițiu am făcut 2 seturi premergătoare, în așa fel încât să fiu 100% sigur că sunt bine încălzit. Inițial, chiar dacă am făcut atât de multe exerciții de spate înainte, îmi place să fiu 100% sigur că sunt bine încălzit, deoarece folosesc niște greutăți destul de semnificative și nu aș vrea să risc vreo tendinită sau întindere sau chestii de genul acesta. După cele 2 seturi premergătoare, am făcut 2 seturi de lucru, ambele seturi undeva între 6 și 10 repetări. După ce am terminat cu acest exercițiu, avem ultimul exercițiu din acest antrenament și anume flexiile tip ciocan cu gantere din stând. Aici am făcut un singur set premergător și 2 seturi de lucru, am executat cu ambele brațe simultan și am încercat să păstrez un negativ lent la fiecare repetare. Bineînțeles, la ultimele 2 seturi, din câte puteți observa, am mai forțat puțin repetările, dar am încercat să păstrez negativul lent, am trișat puțin pe partea pozitivă. Și cam acesta a fost antrenamentul de spate și biceps de astăzi. Un antrenament foarte fain, m-am simțit foarte bine după perioada de 2 săptămâni de pauză în care am făcut un antrenament de spate, cel pe care l-am filmat alături de George, dar după aia am avut o săptămână în care oarecum m-am rupt total de toată partea asta de sport, am vrut să mă relaxez și să las inclusiv sistemul nervos central să se relaxeze și nu numai, m-am relaxat chiar și psihic foarte mult pentru că mi-am ieșit puțin din rutină și uneori prinde bine chestia asta și oarecum revenirea de după a fost puțin mai greoaie, cel puțin prima săptămână până am început să mănânc din nou cele 5 mese zilnic, să fie ok și cu somnul la orele la care îmi fac somnul de obicei și oarecum să îmi intru în această rutină pe care, sincer, sunt dependent de ea și îmi place foarte mult. Și deja chiar după o singură săptămână, după cum v-am prezentat în episodul anterior cum îmi fac revenirea după o pauză de genul acesta, deja după prima săptămână mă simt chiar foarte bine, undeva la 90% recuperat, ca să zic așa. Deja în momentul în care înregistrez acest voiceover am terminat un antrenament foarte tare de picioare și chiar a fost foarte bine, mă simt super bine recuperat și îi dăm înainte pe această perioadă de masă musculară să vedem cât de departe ne duce și să vedem ce rezervă anul 2026 pentru competițiile pe care le voi face. Acestea fiind spuse, după antrenament am făcut și 20 de minute de cardio la intensitate medie, de obicei inclinație 5, viteză 5, am făcut și un pic de stretching după și acesta a fost antrenamentul de astăzi. Bineînțeles, dacă v-a plăcut, nu ezitați să-i dați și un like, să vă abonați canalului în cazul în care încă nu ați făcut-o și ne vedem de acasă cu masa de după antrenament. Gata și cu antrenamentul, băi, sincer, a fost un antrenament pe cinste. N-am mai avut de mult un antrenament atât de bun și transpirat în ultimul hal, dar a fost foarte bun. Am venit direct acasă, nu am mai stat la sală, am venit direct acasă pentru că sunt mor de foame, e foarte foame și mănânc, îmi fac un duș și după mă duc la vot și sper din tot sufletul că și voi ați fost. 100% o să pun un story în care să vă îndemn și pe voi, adică oamenii care mă urmăresc, să meargă, deoarece este foarte important. Votați cu cine vreți voi, nu vreau să influențez absolut deloc decizia voastră, dar este foarte important să mergeți la vot și vă felicit în avans pe cei care ați fost, pentru că acest episod o să fie postat de-abia după ce a avut loc votarea, adică duminică. Acestea fiind spuse, să ne ocupăm de această masă. Bun, am revenit acum undeva la 2 ore mai târziu. O să pregătim acum masa cu numărul 4 pentru că a intervenit ceva și o trebuie să mai stau pe acasă și atunci o să mâncăm acum direct masa cu numărul 4 și apoi plecăm la vot și după aia ne vedem și cu ultima masă de astăzi. O să facem o masă destul de interesantă și foarte bună la gust, o masă destul de asemănătoare cu masa cu numărul 4 pe care v-am prezentat-o în episodul anterior, dar o să fie puțin mai diferită. Bun, și o să facem în felul următor. Avem nevoie de 4 felii de pâine integrală, pâinea aceasta cu semințe
o găsiți la Lidl, știți că o folosesc de fiecare dată. Pâine pe care o să punem niște brânză, aceasta este brânza pe care v-am prezentat-o și în episodul anterior, doar că nu mai avea bucățica aceasta de staniol de deasupra. Și o să facem în felul următor, o să ungem felii de pâine undeva la 40 de grame, ar zice că punem de brânză. O să ungem doar una dintre felii. Între timp o să băgăm și prăjitorul de pâine, de fapt toasterul, în priză, pentru că o să avem nevoie de el. Ies mult mai faine dacă le faceți la toast. Puteți să le faceți și simple, dacă vă plac. Mie îmi place mai mult să le pun la toast pentru că le dă un gust mult mai bun. Ungem frumos feliile aici. Asta e mai mult de gust. Chiar are un gust foarte bun. Nu e cel mai bun aliment pe care puteți să-l mâncați, brânza aceasta, dar este ok dacă folosiți o cantitate mică, chiar nu are absolut nimic. Nu trebuie să fim extrem de stricți. O să mai punem niște ardei roșu gras. Ăsta mai mult de gust și ca să avem și ceva legume. Dacă nu vă place, puteți să folosiți roșii sau castraveți sau orice alt tip de legumă. Acum o să luăm cele două ouă pe care le-am făcut. O să le tăiem frumos în două. Deci acestea sunt ouă de casă, uitați ce gălbenuș uriaș are. Le punem frumos aici. Inițial mă gândeam să iau masa asta la pachet, dar e mult mai fain să le mănânci calde, imediat scoase din toast. Le punem frumos aici, închidem toastul și le lăsăm până sunt gata. Strângem frumos de aici și revenim direct cu rezultatul final. Avem primul sandwich, cam așa ar trebui să stea treaba. Îl luăm frumos și îl punem aici și acum o să-l punem pe cel de-al doilea, exact la fel. Haideți să vă arăt și în interior. Cam cum arată, cam așa stă treaba, avem brânză, avem ou, sunt foarte gustoase. E un model de masă foarte ok de luat la pachet. În cazul în care plecați de acasă sau chestii de genul acesta, puteți să folosiți în loc de ou, puteți să folosiți mășuleți din piept de pui sau din piept de curcan sau din piept de porc, adică e o masă extrem de rapidă pe care puteți să o faceți foarte ușor și în același timp să vă bucurați și de un gust bun. Acum, chiar dacă brânza aceasta tartinabilă nu este cel mai bun aliment pe care puteți să-l folosiți în alimentația voastră, chiar dacă folosiți și alimente de genul mai procesate în proporție de, să zicem, 15-20%, nu se întâmplă absolut nimic. Eu uitați că între timp cât am stat la vorbă, s-a terminat și cel de-al doilea sandwich. Bun, le punem pe acestea deoparte, aici așa, să se vadă un pic și cum e în interior. Îl tăiem și pe acesta, ia uitați. Puteți să folosiți și, v-am zis, alte tipuri de legume. Și cam aceasta este masa cu numărul 4. Avem 4 felii de pâine integrală, asta înseamnă undeva la 120 de grame de pâine integrală, cu undeva la 40-50 de grame de brânză tartinabilă cu ierburi. Acesta este sortimentul pe care l-am folosit. Mai este și aceea picantă și iarăși este foarte bună. Vă recomand să o încercați și pe aceea. Varianta light, aia simplă, sincer mie unul nu prea îmi place. Pe lângă toate acestea am mai pus 2 ouă întregi și niște ardei gras. Cam aceasta este masa cu numărul 4. După cum vă spun, sunt foarte gustoase și sunt sigur că și voi o să le mâncați foarte rapid. În cazul în care folosiți genul acesta de masă, mă îmbrac și am plecat direct la vot să votăm, să nu lăsăm nevotat. Bun, și am revenit de acasă, am terminat cu votatul, am terminat cu umblatul prin oraș și ce am mai avut de făcut și am revenit cu ultima masă de astăzi. Sunt puțin obosit, o să vă arăt direct ultima masă și o să vă spun și macronutrienții pentru tot meniul de astăzi. Avem aici masa cu numărul 5, 70 de grame de ovăz cu 15 grame de pudră proteică, 20 de grame de unde arahide, 50 de grame de zmeură și 150 de grame de iaurt grecesc, în care am pus niște Clef Drops cu aromă de căpșuni. Și am revenit cu macronutrienții pentru tot meniul de astăzi, tot ce mănânc într-o zi pentru a construi masă musculară. Acesta este meniul pe care îl folosesc în momentul de față. Bineînțeles, îl diversific în funcție de ceea ce am chef să mănânc în ziua respectivă. Nu mănânc exact aceleași lucruri, diversific în funcție de și de alimentele pe care le am disponibile în momentul de față, dar și de ce am chef să mănânc în ziua respectivă. La fel cum v-am mai spus și la începutul episodului, puteți să adaptați acest meniu în funcție de necesarul vostru caloric, în funcție de câte grame de proteină aveți nevoie, câte grame de grăsimi și câte grame de carbohidrați. Nu trebuie să-l folosiți exact pe acesta pe care vi l-am prezentat eu astăzi. Ideea este să înțelegeți structura de meniu și cum ar trebui să arate acesta. Și bineînțeles, cum abordez eu situația. Deci pentru tot meniul de astăzi, toate mesele pe care vi le-am prezentat, începând cu micul dejun până la cină, avem 3553 de calorii, dintre care
are 216 grame de proteină, 89 de grame de grăsimi și 448 de grame de carbohidrați. Destul de multe calorii, destul de mulți carbohidrați, dar acesta este meniul în momentul de față. Ați văzut că tragem tare și la antrenament, antrenamentele sunt grele și ideea este să avem combustibilul necesar, în așa fel încât să ne și recuperăm bine, bineînțeles ține foarte mult și de cum vă odihniți, de somnul pe care îl aveți și în același timp să avem și resursele necesare pentru a construi masă musculară. Cam acesta a fost episodul de astăzi, bineînțeles dacă v-a plăcut nu ezitați să-i dați și un like, să vă abonați canalului în cazul în care încă nu ați făcut-o, iar noi ne revedem la următorul episod de pe canal. Vă salut!